Nutriția după antrenament este adesea trecută cu vederea, deși contribuie la sănătatea și performanța sportivilor. După efortul fizic, e important să consumi nutrienți care să reumple rezervele de glicogen, să stimuleze refacerea musculară și să restabilească echilibrul electrolitic. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist sportiv la Centrul Superfit din București și în acest video o să-ți vorbesc despre ceea ce este recomandat să mănânci după un antrenament. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Așadar, carbohidrați sau proteine? Sfatul meu este să optezi pentru o gustare sau o masă care să includă carbohidrați și proteine în raport de 3:1, de exemplu 90 de grame carbohidrați și 30 de grame proteine. Unele studii arată că eficiența refacerii glicogenului poate crește în cazul unui raport de 4:1 carbohidrați-proteine, acestea din urmă având avantajul de a diminua deteriorarea musculară după efort și de a susține formarea de noi proteine musculare. 9 grame de proteine din lapte ar putea fi suficiente pentru a stimula sinteza proteinelor musculare, ajutând la refacerea după antrenament. Atât laptele cât și proteinele din soia ajută la menținerea și creșterea masei musculare, însă proteinele din lapte s-au dovedit mai eficiente în susținerea dezvoltării rapide a mușchilor. Refacerea depozitelor de glicogen este foarte importantă, în special pentru cei care se antrenează foarte des, de exemplu de 2 ori pe zi. Dacă ai 1 sau 2 zile de pauză între antrenamente, refacerea nu mai este o problemă, dacă te alimentezi cum trebuie, bineînțeles. La masa după antrenament, recomandările sunt de 0,3-0,5 grame de proteine pe kilogram corp și 1,5 grame de carbohidrați pentru o resinteză adecvată a glicogenului. Rata la care depozitele de glicogen se epuizează depinde de activitatea fizică. Dacă practici sporturi de anduranță, cum ar fi not, alergare sau ciclism, ai putea avea nevoie de mai mulți carbohidrați decât dacă faci antrenamente cu greutăți, deoarece în cazul primelor corpul folosește mai mult glicogen. La cât timp e bine să mănânci după efortul fizic? De obicei se recomandă să mănânci cât mai repede după antrenament, deoarece atunci corpul își poate reface mai eficient rezervele de glicogen. Unii specialiști recomandă ca masa post-efort să fie la maxim 45 de minute, deoarece o întârziere a consumului de carbohidrați cu 2 ore după antrenament poate duce la o sinteză a glicogenului cu 50% mai mică. Alte cercetări au arătat însă că fereastra post-exercițiu pentru a maximiza răspunsul muscular la consumul de proteine este mai largă decât se credea inițial și ajunge la câteva ore. În plus, dacă ai mâncat deja o masă bogată în carbohidrați complex și proteine cu o oră înainte de antrenament, beneficiile sale se vor resimți și după efortul fizic. La fel de mult contează și ce mănânci în restul timpului, mai ales când faci mișcare frecvent. Poți oferi organismului nutrienții de care are nevoie și prin mese mici care se includă aproximativ 20-40 grame proteine luate la fiecare 3-4 ore. E nevoie și de grăsimi în masa de după antrenament? Mulți specialiști recomandă să eviți alimentele bogate în grăsimi după sport, deoarece acestea au nevoie de mai mult timp să fie digerate și pot îngreuna activitatea tubului digestiv. Totuși, unele studii au arătat că grăsimile nu afectează refacerea și nu reduc beneficiile alimentelor consumate. Chiar și cu o masă bogată în grăsimi după antrenament, sinteza glicogenului muscular nu a fost influențată negativ. O altă cercetare a demonstrat că laptele integral a stimulat într-o mai mare măsură dezvoltarea musculară în comparație cu cel degresat. În continuare, iată câteva idei de gustări și mese de luat după antrenament. Lapte cu cacao, shake de proteine și banane. Iaurt grecesc cu fructe de pădure și granola, terci de ovăz cu proteine, banane și fulgi de migdale, brânză proaspătă și fructe, omletă cu legume, ouă cu avocado și pâine integrală, cereale cu lapte sau lapte vegetal, ton cu crackers, hummus cu pâine integrală, rondele de orez și unde arahide, pui cu legume la grătar și orez, sandwich cu ton și pâine integrală, curcan cu cartofi dulci. Îți poți pregăti chiar înainte de antrenament o gustare sau o masă mai consistentă pentru după ce termini, în funcție de perioada din zi și de intensitatea efortului. Pudrele proteice și batoanele speciale după efort sunt o alegere bună, dar poți să apelezi fără probleme și la alimente nutritive obișnuite. Nu trebuie să te complici, mai ales dacă după antrenament ai puțin timp la dispoziție pentru masă. Fiecare organism este diferit, așa că testează mai multe variante și vezi ce funcționează pentru tine. Poate preferi o gustare dulce sau alegi o masă mai consistentă cu preparate sărate. Pe lângă alimentație, nu omite să incluzi în planul de antrenament și hidratarea.
Pierderea medie de transpirație în timpul efortului fizic este de circa 0,5-2 litri pe oră în funcție de temperatură și intensitate. O scădere în greutate mai mare de 2% în timpul efortului fizic poate influența negativ performanța sportivă, iar peste 4% poate afecta sănătatea. Dacă vrei să-ți îmbunătățești rezultatele sportive, indiferent că ești atlet amator sau profesionist, te aștept la Centrul Superfit cu programe de nutriție sportivă create special pentru nevoile tale. Sper că ți-au fost de folos aceste informații. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit și să ne urmărești!